Procurorii anticorupție și ofițerii CNE au făcut percheziții în această dimineață acasă la fostul primar interimar de Chișinău, Silvia Radu, într-un dosar privind spălarea banilor. O persoană a fost reținută pentru 72 de ore, iar Silvia Radu are statut de bănuit. Detalii ne oferă colega mea, Valeria Tăbârța. Valeria, bună seara! Te ascultăm! Bun găsit, Victoria! Bună seara, doamnelor și domnilor! Procurorii și ofițerii CNA au fost astăzi acasă la Silvia Radu. După orele amezei, au ieșit din curtea ei, însă nu a făcut vreo declarație. Percheziții au fost efectuate în mai multe locuri. Acestea vizează 4 persoane care activau în domeniul aviației civile. Un fost director al aviației civile a fost reținut pentru 72 de ore, dar ar mai fi implicat și un alt fost director al instituției care se afla într-o deplasare peste hotare. Cei patru sunt bănuiți că ar fi spălat bani și ar fi cauzat tranzacții conectate la dosarele fraudei bancare. Ei s-ar fi folosit de o companie de consultanță, banii din serviciile prestate erau trecuți prin companii offshore și ulterior transferați pe conturile ale unor firme căpușe din Republica Moldova. Procurorii au în vizor tranzacții de peste 2 milioane de euro. În același timp, Silvia Radu a venit cu o reacție la informațiile procurorilor și a spus că nu cunoaște nimic despre tranzacțiile respective și nu a semnat contracte și nici participat la frauda bancară. Mai mult, aceasta consideră că acțiunile încalcă vehement drepturile omului. Acestea au fost informațiile.